Băi, unde-s? Pădure. Tai de capul meu ce mă doare. Să deschid ochii. Ce-am făcut aseară? Băi, eu iar m-am îmbătat. De ce tot e al negru? No, hai, da să mă ridic aici. Da, salut toată lumea. Sunt Alex și astăzi joc Limbo. Joc 2D. Super șmecher. În opinia mea. În opinia voastră, poate o să ziceți: cum n-ai pot să joc 2D, alb-negru, cu copil retardat, care mai face și lag, cu niște cadre împuțite? Păi dacă vreau... aveți ceva de comentat, a? Cadre împuțite, lag... nu, pe bune, bine, n-am lag, am drop frame-uri și mai și... și eu am mai jucat jocul ăsta, am încercat în trecut să fac o serie pe alt canal. Bine, în timp ce filmez asta, bine, primul videoclip care o să-l vedeți voi pe canal o să fie unul cu GTA 4, dar evident eu filmez asta în timp ce mi se downloadează GTA 4 și am murit. Mă pricep sau nu la jocul ăsta? Cred că o să răspundeți toți, nu, dar, o să mă prefac că nu văd comentariile alea. Oare? Nu se știe. Yeah! Hai, coboară, prostule! Alunecă, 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 n-ai aluneca că ai fost retardat. Bun. Și acum, hai, da! Hua, parcur! Bă-s parcuri sau ce? No, hai da pentru întuneric. Are careva o lanternă? No, nimeni? Am eu baterii? No, n-are nimeni. Eu n-are nevoie? Bum. No, Gigele, salvează-mă! Gigele a rămas pe barcă. Nu, te mai ajut. Nu, Gigele, nu mă lăsa, Gigele! Gigele, ești prost. M-a lăsat iar aici. Gigele, ești întâmpit. Hai, da, mai repede. Mai repede. Poate m-a trimis Gigel cu un motiv aici. Poate vreo comoară ascunsă. Sau poate doar vreau să-mi fac o farsă de 1 aprilie. Deși e 15 mai. Azi, cred. Eu ce trebuie să fac acum? Gigele, iar m-am blocat, ce trebuie să fac? Ia barca. Gigele, ce trebuie să fac? Spune mai tare. Bă, ia barca și pun-o acolo. După aia urcă pe ea și sari. Aha, bine, Gigele. Acum. O leacă doar. Bun. Una. Haide, știi că poți. Nu poți. Ești prost. Nu ești prost, ești retardat, ești ai putut. Nu știu de ce, dar chestia asta arată ciudat. Poți să sar acolo? Parcur! Dacă mă întreb cine m-a învățat să fac parcurul ăsta, Gigel, e profesionist. A câștigat multe concursuri. Alături de fratele lui, Vasile. Bă, da, am și eu niște nume originale. Da. Și nu știu cât o să joc eu exact. Ce face asta? Încă o dată. Hai, prinde în capul, știi că vrei. Nu vrei. Capcane de urs. Cine te-a învățat să lași oamenii fără corp? Măta, nu? Trebuie să lași urși fără corp. Da, ești prost. Proastă. Capcană. Tâmpită. Handicapat, ce ești? Ce asta? E o chestie care pute. E o chestie puturoasă. Cu muști pe ea și o mortăciune. Moartă. Ca mine. Fără cap. Mă pricep la jocul ăsta. Nu, gata. Eu știe. Mi-am amintit. O pun așa. Da. Sper să nu ajung eu în capcana aia. Bă, prostule, trebuie să sari așa, trage-o. Este. Bun. Vedeți? Gigel m-a învățat și pe asta.
care el a învățat de la Vasile, care Vasile a învățat de la Ionel, care a învățat de la Georgică, care a învățat mai departe de la Calu Vasile, care a învățat și el de la o pisică pe nume Pisica, care m-a omorât pe mine acum, care a învățat de la un raton. Și bușteanul ăsta se rostogolește din cauza mea. Și chestia e ceva cu țep, dar nu mă înțeapă când mă urc pe ea. Și eu nu... Și ce am spus până acum n-a fost amuzant deloc. Și iarăși fac parcurs, și iarăși sar ca nebunul, ca nebunul, ca nebunul, ca nebunul, ca nebunul, ca nebunul. O să zic așa tot episod dacă e necesar. Unde-s? Unde-s? Copacule! Mi-o tăia privirea, mi-e frică. Nu, gata, am ieșit. Bun. No, haida. No, haida să-l găsesc pe Gigel când l-ai prinde pe prostul ăla după farsa lui de 1 aprilie. Aoleu, ce îi face? Îl urăsc pe Gigel. Nu. Nu cred că trebuie să fac asta. Nu știu de ce, am eu impresia așa. Așa. Bun. No, haida, pe aici. Tarzan, nu, ha! Și mini Tarzan se urcă și având, cade ca prostul. Da. Tarzan e tot îmbătat, azi se vede. De câte ori să zic, bă, copile, nu mai merge la băutură de acum încolo când vrei să te mai cocoți prin copaci. Copile, de acum încolo când te mai cocoți prin copaci, înainte de asta să nu mai bei. Uite, vezi ce se întâmplă, nici nu mai vezi direcția, ori am eu probleme cu tastatura, ori habar n-am să mai joc jocul ăsta. Alegeți voi. Deși mulți o să ziceți că habar n-am să mai joc jocul ăsta, o să mă prefac din nou, nu vă comentariile alea. Și mini Tarzan se pare că a trecut defectul băuturii, nu e în stare de ebrietate. Și sare. Hocean, că arată. Cade, mor pe ea. Nu, am greșit, nu. Trebuie să fac așa. După aia mă arunc aici. Bine. După aia, dă-ți drumul. Prinde-te. Și acum pe aici. Ok. Și acum cu bușteanul ăsta o să-l duc pe apă. Și o să fac pe Mowgli. Deși nu știu ce legătură are el cu un buștean plutitor. Ați văzut ce geam fac? Parcă a jucat Mirror Age, no? E bine, n-am jucat în viața mea Mirror Age sau Mirror Age sau cum n-ai să o zice că mie nu pasă. Stai. Cream că o să-mi cadă chestia în cap. Nu. Nu. Știu faza. Mai dă-i o dată. Știu faza. Hai. O ridică. Și dă. Bun. Am auzit cum a căzut. Ba nu. Mai are puțin. Da, va trebui să cadă capcana. După aia o să fac chestii foarte tare cu ea. Bun, acum a căzut, știu, voi n-auziți sunetul de joc, nu contează. Și de ce am devenit serios? Nu înceta să glumești, să-ți pierzi publicul, Nu. Haide, uite la mine, așa, acolo. Mă pricep. Da, oba. Haide. Înfige-o în capcană. Hai dacă ai tupeu. Ai ratat. Au! Gigele, nu erai tu, nu eram eu aici. Când te-o prinde, pe tine te bag în capcana asta. Și pe Vasile, și pe motanul tău, și pe vaca ta. Adică maică ta, cred că te-ai prins. Că maică ta e o vacă sau tai că tu e un bou, da. E mai greu cu teoriile astea cu animale. Vasile, știu că e mâna ta undeva. Știu că chestia e mecanică, nu? Știu, tu Vasile, o controlezi. Nu mă bucări și pe mine, Vasile.
Așa, se uită. Se uită! Și bam! Una gata. Acum vreau la a doua. Nu! Nu acolo. Nu acolo. Vreau mai în față, undeva pe aici. Ca să-l pot prinde ușor. Da. Mi-a fost simplu. Mi-a fost destul de ușor. Nu. Asta, din câte știu eu, dă foarte repede. Deci trebuie să fiu atent. Gata. Da, l-am bătut pe ăsta. Fugi! Fugi! Nu te fugi pentru că te ferești de mine! Mowgli! Puternicul om al camerei de zi! A avut sens ce-am zis? Nu. Și cam asta a fost tot din acest episod plictisitor și plin de vorbe din Mirror Age. Nu. Cum era jocul ăsta? Ceva cu lebădă? Lord? Nu. Parcă era ceva limbă. Nu? Nu, e ceva cu limbă. Sunt sigur de asta. Sau nu e? Da, gata, știu. Limbo. Bine, mi-am amintit cam greu, dar mere. Bun, deci cam asta a fost cu episodul ăsta din Limbo. La revedere.